Neuropatia diabetică este cea mai frecventă complicație microvasculară a diabetului. Potrivit estimărilor, pe parcursul evoluției diabetului zaharat, până la 50% dintre pacienți vor dezvolta neuropatie simptomatică. Simptomul care aduce bolnavul la doctor cel mai frecvent este durerea. Durerea aceasta neuropatică, care este foarte dificil de a fi tolerată, durere ca și arsuri, shooting, burning, care este mult mai severă noaptea sau când pacientul nu se mișcă și care este foarte dificil de tratat, din păcate. Durerea neuropată este dificil de tratat. Testul Michigan este un instrument util pentru detectarea precoce a neuropatiei periferice simetrice distale. Chestionarul conține două aprecieri separate, una făcută de medic și alta de pacient. Instrumentul este simplu, se poate administra în câteva minute. Administrarea lui standardizată este de asemenea simplu de făcut. Întrebările au fost translatate și de asemenea în multe alte limbi, ceea ce este foarte și a fost relativ ușor de făcut. Și ideea este într-adevăr să avem nu aparate foarte scumpe care devin inaccesibile în anumite părți ale lumii și chiar în anumite părți here in US, când poți să ai instrumente pe care le implementezi în mod regulat în practica medicală și reușești să identifici o anumită condiție într-un stadiu în care anumite strategii se pot implementa să previi dezvoltarea unor complicații mai severe. Este un instrument adițional în a reuși să-i convingem să schimbe ceva din lifestyle, din behavior, din comportament, din aderența la anumite principii de exercițiu, de dietă și de asemenea de a lua tratamentul pe care îl recomandăm.